Seria amenajărilor cu buget redus a ajuns la final, iar astăzi vedem cum arată apartamentul al cărui design a fost influențat de stilul industrial. Salut tuturor! Suntem într-un apartament cu 2 camere pe care ne-am gândit să-l amenajăm într-un stil ușor industrial, sau mai exact cu tente industriale, pentru că nu este în adevăratul sens al cuvântului un stil industrial. Noi de fiecare dată când ne gândim cum ar trebui să începem un proiect, avem o discuție în primă fază cu membrii familiei care vor locui efectiv în spațiul respectiv. Începe tot conceptul cu o poveste. Și în urma discuției pe care am avut-o, concluzia a fost să introducem aceste tente industriale. Fier, cărămidă aparentă, vopsele decorative cu aspect de ciment sunt doar câteva dintre elementele caracteristice amenajărilor industriale care au fost integrate ingenios de către designer în acest proiect, fără a încărca spațiul. Am avut o colaborare foarte bună cu Camelia, care mi-a descris în amănunt ceea ce dorește, dar provocarea mea a fost să găsesc exact materialele care să se potrivească în acest proiect. Spre exemplu, în acest apartament cu tentă industrială a trebuit să găsim palul melaminat care să se pupe foarte bine cu profilele din aluminiu vopsite negre, pentru că avem un dressing cu uși glisante unde avem nevoie de profile negre. Le-am găsit în culoare natur, le-am dus la vopsit și astfel am obținut niște mânere negre pe toată lungimea la 2,5 metri, care să se potrivească cu acest apartament. De asemenea, în zona de living, acele profile sudate din țeavă rectangulară care să fie conform dorinței Cameliei. Le-am sudat, le-am periat, le-am dus la vopsit și au ieșit ceea ce și-a dorit. Lemnul, metalul și cărămida sunt materiale care se identifică cel mai bine cu acest stil de amenajare care aduce aminte de vechile fabrici. Cu toate acestea, există soluții mult mai ieftine care îți permit să obții aspectul acestor materiale. Cea mai rezonabilă soluție este să aplicăm tapetul. O rolă de tapet tip cărămidă costă cam 25 de lei. Cu 3 role de tapet ați ocupat un perete de dormitor sau un perete de living de 75 de lei plus adezivul, plus mâna de lucru, ieșiți pe undeva la vreun 200-250 de lei, care zic că e o sumă rezonabilă. Astfel, avem un decor industrial la un preț foarte, foarte bun. Elementele pe care le găsim în living, în camera principală în care teoretic ar trebui să ne petrecem cel mai mult timp liber, le găsim și în dormitor, cum sunt, de exemplu, elementele vintage. Avem și cărămida, cumva ca element de legătură atât în living cât și în dormitor, dar și culorile acestea despre care vorbesc, care încălzesc spațiile. Galbenul, roșul, pe care îl mai avem pe aici pe acolo din tenta cărămidei, dar și plantele pe care le-am adus ca să dea un pic de viață spațiilor. Pentru că este vorba despre un apartament de 2 camere care nu dispune de suprafețe ample, designerul s-a folosit de contrastele cromatice pentru a evidenția spațiile. Bucătăria este destul de generoasă, însă am implementat în interiorul ei doar o masă de 2 persoane, chiar dacă să zicem că vor fi mai mulți membri în acest spațiu, vom putea să o mutăm și atunci să facem mai mult loc pentru mai mulți prieteni sau pentru mai mulți membri ai familiei. Ați văzut de asemenea în filmările noastre că ne-am străduit să iasă și bucătăria în stil industrial. Am găsit un pal într-o nuanță de beton foarte frumoasă care se armonizează perfect cu stilul acestui apartament. Blatul, am ales un blat termorezistent într-o culoare care să semene cu o tablă veche. Am montat câteva sertare unde clientul, beneficiarul își poate pune tacâmuri, furculițe, diferite cutii și cutiuțe. Aspectele dure au fost îmblânzite cu ajutorul elementelor de decor. Acestea asigură continuitate în design și încălzesc atmosfera. Paleta cromatică tinde spre nuanțe neutre, griuri, culori metalice, cărămiziu, alb și negru. Elementele comune pe care le vom regăsi în fiecare cameră din acest apartament sunt pereții. Pereții pe care noi i-am gândit ca fiind în nuanțe diferite de gri și chiar textură diferită. Avem destul de multă decorativă, dar și 2 sau 3 nuanțe de griuri.
Ne-am folosit foarte mult de grinzi sau de nișe și atunci am încercat să dăm volum spațiilor, tocmai prin această iluzie optică de umbre și nuanțe. În timpul Revoluției Industriale, materialele precum lemnul, fierul și oțelul erau frecvent folosite în construcția fabricilor și exact pe aceste materiale se bazează și decorul modern industrial. Între fier și lemn există o armonie irezistibilă a contrastelor. Fierul negru pe care îl regăsim în majoritatea corpurilor de mobilă, îl regăsim ulterior și în galerii. Avem galerii în tot apartamentul, pentru că ne-am dorit foarte mult să facem această legătură de fier peste tot. Aceste galerii se continuă cu draperiile pe care le-am gândit să fie jumătate gri, jumătate negru, așa cum regăsim materialele mai peste tot. Iar în dormitor am adus culoarea canapelei galbene prin culoarea draperiilor, acolo neavând cumva unde să mai aducem partea tapizată. Trăgând linie la final, amenajarea acestui apartament în stil industrial mi-a dat la început emoții, dar uitându-mă la efectul de final și la ce a făcut Camelia și ce a făcut echipa mea, mi se pare un super apartament. Vă recomand cu încredere acest stil dacă considerați că vi se potrivește. Nu ratați episodul următor când vom vedea cum arată la final cel de-al doilea proiect de amenajare cu buget redus.